Partea a doua, fraților, că mi s-a închis telefonul și s-a oprit filmarea. Am stat ceva, dar nu întrebați ce am făcut, că... da. Partea a doua. Stați așa că acum trebuie să se deschidă iar, să... da. Și vă las... știți, încă nu stați așa. Și acum am un joc pentru voi, să ghiciți care este culoarea mea preferată. Nu este culoarea albastră, este... Vă las 20 de secunde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ați ghicit? Și da, acum că ați ghicit sau n-ați ghicit, culoarea mea preferată este aceasta. Așa, acum stați așa să plec. Așa. Sau știți ceva? Deci, o să intru aici. Și vă las pe voi să alegeți unde să mergem. La market? Sau acasă la mine? Hai să mergem la mine, să continuăm cu turul casei. Deci primul etaj. Așa. Bau. Rană și cata, bau. Și nu mă întrerupi că fac video. Așa. E cam atât am aici. Aici am calculator, canapea, o altă canapea, un televizor, un pat, încă un calculator, am de calculatoare, banca de la școală, nu trebuie de unde am, n-am furat, am cumpărat un pat. Și dacă vă întrebați ce am la al treilea etaj, ei bine, nimic. Dacă nu mă credeți, stați așa să vă arăt. Da, ca să mă duc la al treilea etaj, trebuie să fac un parcurs. Firar. Nu sunt foarte bun la parcurs, dar mă rog. Dacă mai cad o dată, sparg telefonul. Lumea. Dar după cum am spus, nu sunt deloc bun la parcurs. V-am demonstrat. Așa. Da. Fix ce-am spus. Bă, de ce nu merge? Asta-ți așa. Ei, mă enervez de... Stați așa, ce? Fac bani. Și am făcut bani. Nu
știu câte minute filmez, că dacă fac mai mult de 14 minute, dacă fac de 16 minute, nu mă lasă să-l postez. Așa. Deci da, pot să schișez, știți cum? Mi-a dat reclamă. Mi-a dat bani, măcar. Da-s prost? Aveam scară. Pentru că sunt atât de prost, o să fac asta. Stați așa să... Da. Dar nu mă credeți. Nu e nimic aici. Da. O să pun și ceva aici. Cuțu. Dar chiar că tot am zis cuțu. Să iau acest cuții. Așa mi-a dat ușa. Fira reclama de râs. Măcar îmi dă de-alea scurte. Nu chiar foarte scurte. Așa. Ebe. Săriți. Vrei să vă arăt ceva? Deci, vreți să vedeți că urcă și ei în mașină? Deci, sunt aceia. Am urcat în mașină, s-au urcat și ei. Dă-te, bău! Dacă ar fi foarte bună. Animalele nu bun. În jocul ăsta, că viața reală cam da. Așa, fugiți! Repede. Am găsit drum. Bă, nu. Stai, că e bine și pe aici. Cuții. Tot. Dați așa că m-a venit o mare idee. I-am aruncat la gunoi. Glumesc. Dați așa că... Așa. Dacă urcați toate astea le fac vezi. De ce? Este culoarea preferată. Fiți atenți. Aici. Nu vin cu mine, dar iau asta, mă ridic în sus. Foarte. Să ridică și ei. Deci, cum ai vin după mine. Hai pe școală. Cuții. Dați-vă, bă! Puteți să vă dați? Mă rog, eterna. Tu mașină pleacă de... Cât din eu?
pot să am. De! Și tocmai ce spunea. Cit ghimion pot să nu, să am, să am. Bă, dar de ce nu stă acolo? De ce? Nu. Fiți atenți, schema, nu știu. Firar. Bă, de ce nu se încarcă? Alo, telefonul. Și cam atât cu astea două videouri. Voi a fost Gabi. Pa, pa. Așa. Pa, pa.